Satul Onești e considerat, conform ultimilor cercetări a Academiei de Știință a Institutului de Geografie a Republicii noastre, drept centru geografic al Moldovei. Onești, pentru prima dată, este menționat în izvoarele scrise din secolul XV, în anul 1429. În anii domniei lui Alexandru cel Bun, la Suceava, se scrie o carte domnească de dăruire a unor pământuri în valea râului Ichel, vornicului Oana. Acesta întemeiază un sat pe râul Ichel, prin apropierea localității Strășeni. Deci, de la numele acestuia, Oana, oamenilor lui li se spunea oamenii lui Onescu, iar satului întemeiat de el, Onești. Așa se face că cele mai frumoase tradiții de nuntă și cântece populare, deși se mai cufundă în negura trecutului, odată cu scurgerea timpului, totuși supraviețuiesc în satele noastre. Satul Onești nu este o excepție. Și aici s-a păstrat splendoarea tradițiilor populare de nuntă, care au fost reprezentate alături de cântecele și jocurile tradiționale în cadrul concertului organizat de oneșteni. Aici arde focul. Fericire și mulțumesc și bine v-am găsit. Bine ați venit. Oneștenii, primitori și binevoitori, frumoși la chip și la suflet, oameni ce pe parcursul întregii lor vieți au insuflat copiilor săi cum secădenie și mândrie națională, au vernisat în fața întregii lumi tot ceea ce au mai frumos și mai de preț, rodul minților creative și a mâinilor de aur. Anume aici, la expoziția satului, percepem cu adevărat cât de bogată spiritual este această localitate și câtă bunătate și gingășie, perseverență tăinuiesc aceste lucruri frumoase, expuse cu grijă și lucrate cu atâta dăruire de sine, iscusință și fantezie emanată de locuitorii satului, cărăziți de Dumnezeu, cu talentul de a crea lucruri inedite. Bună ziua, stimați oneșteni, bună ziua, stimați oaspeți, stimați oneșteni, astăzi la noi în ospeție sunt prezenți oaspeți de la Caravela Culturii, în frunte cu doamna Elenuța Burghilă. Proiectul patronat sub un alt patronat al președintelui Republicii Moldova, domnul Vladimir Voronin. Stimați oaspeți, am să vă spun câteva cuvinte din fila satului Onești. N-am să vă obosesc cu date, cu cifre și așa de mai departe. Vreau să vă spun că astăzi vă aflați într-un sat care este unul din cele mai vechi sate din Republica Moldova. Acest satul Onești a fost fondat în anul 1429. Deci, dacă vom fi sănătoși, la anul vom sărbători 580 de ani de la înființare. Și de la bun început vreau să vă spun că, doamna Burghilă, vă invităm la anul, la 21 septembrie, la Hramul Satului. Multă apă s-a scurs în acești ani pe albea râului Ichel, multe s-au schimbat în sat și s-a petrecut în Republică, s-a petrecut și în satul Onești. Vreau să vă spun că satul Onești este un sat harnic, de oameni modești și harnici. În satul Onești este o biserică foarte frumoasă, de o arhitectură foarte frumoasă, care este una din cele mai frumoase în Republică. 30 de ani nu s-au auzit clopotele în sat, dar după 30 de ani, în 1989, a început din nou să bată clopotele la biserica din sat.
Am avut succese, foarte multe succese am avut, anume în privința vinului, deoarece Onești pe timp producea marca de vin Onești, care a fost medaliată, era nu că bucuria, dar era mândria Republicii, nu a satului, dar a Republicii, fiindcă marca Onești a avut multe medalii de aur, de argint și de bronz. Părere de rău, toate astea au fost cam în trecut. Cam în trecut. La etapa actuală, adică nu la etapa actuală, dar începând cu anii 70, spre nefericirea noastră, Oneștiul a fost tratat ca un sat fără perspectivă, cauza fiind alunecările masive de pământ, unde au fost distruse foarte multe case și iată, din pricina aceasta, satul a cam suferit. Dacă la școală pe timpuri era peste 500 de elevi, acum avem 105 elevi, în sat era 2500 de locuitori, acum avem 960 de locuitori. Dar cu ajutorul satelor, cu ajutorul conducătorilor raionului, a Republicii, totuși noi facem câte ceva ca să îmbunătățim viața grea a locuitorilor. Și anume, în 2004, cu ajutorul Fondului de Investiții din Moldova, am câștigat un proiect de o sumă de 580.000 și am dat o exploatare o școală nouă, adică care din fosta cărmuire a Sofozului, am renovat-o, am clădit a doilea nivel și acum învață elevii noștri în acest lăcaș nou. Vreau să vă spun că este o școală tare frumoasă, așa cu mobilier nou, cu calculatoare și așa mai departe. Am câștigat anul trecut alt proiect pentru gazificarea satului și s-au început deja lucrările, se lucrează la grădinița de copii, vrem să o dorim să o gazificăm și să gazificăm, la fel să gazificăm gimnaziul de Onești și 30% din case din sat. Probleme cele mai stringente, e clar că ați văzut, intrând în sat, drumul e tare, într-o stare deplorabilă, sperăm cu ajutorul satelor, câștigând proiecte, totuși să reparăm drumul, Casa de Cultură. Eu, să fiu sincer, când am fost invitat la Strășeni, poate dumneavoastră m-ați reținut că eu m-am sculat și am spus că la noi Casa de Cultură e variată. Dumneavoastră a spus pe tot loacă să ne primiți. Noi, cu ajutorul oamenilor din sat, cu învățătorii, cu lucrătorii la grădiniță, totuși ne-am stăruit cât de cât să aducem această clădire într-o stare cât de cât mai ușoară, ca dumneavoastră să vă simțiți cât binișor. Cred că o să referim cuvântul artiștilor noștri. S-a veselit de la mic până la mare, am ieșit la sărbătoare. S-a natat ca o cunună, între dealuri poposit. Cine ar putea să-ți spună cât de mult te-am îndrăgit? Va trata fermecătoare, peste care în zon plutesc, robot mândru de tractoare, câte tânăr voinicesc. Astăzi pare o grădină, sasna ta în strai de flori, către tine mi se închină, ai copilărie zori. Busuiocul este floarea sfântă a omenirii, de la naștere și până la moarte. Doamne, cum încape viața noastră toată între două fire mici de busuioc. Invităm în scenă ansamblul de profesori.
Rodești când vine toamna, vinul curge tulburel. Timpul nunților ne îndeamnă, la nuntă vă invităm! Să știi că și anișoare plac florile aduse de bădița ei.